Bună dimineața, fraților și surorilor! Înainte să ne rugăm împreună, abonați-vă la canal pentru a primi rugăciunile noastre zilnic. Și scrieți în comentarii pentru ce sunteți recunoscători în această dimineață. Dumnezeu să vă binecuvânteze! Bună dimineața, frate iubit, soră iubită! Te primesc cu inima deschisă în acest nou început de zi, un dar prețios pe care ni l-a oferit Tatăl nostru Ceresc. Înainte ca agitația lumii să ne acapareze gândurile, haide să ne oprim aici, împreună, într-un spațiu de liniște și părtășie. Fie ca prezența dulce a Duhului Sfânt să umple încăperea în care te afli și să aducă o pace profundă peste sufletul tău. Acest moment este dedicat ție și întâlnirii tale cu Creatorul. Poate că te-ai trezit purtând pe umeri greutatea zilei de ieri, sau poate că te copleșește deja lista de sarcini și decizii care te așteaptă astăzi. Poate inima ta este încărcată de îngrijorare, de nesiguranță sau de o oboseală care pare că nu se mai termină. Vreau să știi că nu ești singur în această luptă. Dumnezeu îți cunoaște fiecare frământare, fiecare lacrimă ascunsă și fiecare strigăt tăcut al inimii tale. El este aici, gata să te asculte și să te întărească. Te invit acum să respiri adânc. Inspiră prezența Lui și expiră toată tensiunea, toată anxietatea și tot zgomotul care te apasă. Pentru câteva minute, lasă deoparte tot ce te distrage. Aici, în acest adăpost spiritual, ești în siguranță. Ești sub ocrotirea celui atotputernic care a creat cerurile și pământul, dar care se apleacă cu dragoste să îți mângâie sufletul. Acesta este un timp sfânt, un sanctuar unde poți veni exact așa cum ești, fără măști și fără prefăcătorie. Simte cum dragostea lui Dumnezeu te înconjoară ca o mantie caldă. El nu este un Dumnezeu distant, pierdut în ceruri, ci un tată apropiat care dorește o relație intimă cu tine. În această dimineață, El bate la ușa inimii tale, nu pentru a te judeca, ci pentru a cina cu tine, pentru a-ți împărtăși secretele sale și pentru a-ți umple paharul cu speranță. Deschide-i ușa, lasă-L să intre și să transforme atmosfera din jurul tău și mai ales din interiorul tău. Această nouă zi este o pagină albă în cartea vieții tale, iar Dumnezeu dorește să o scrie împreună cu tine. Indiferent ce nori întunecați se văd la orizont, soarele dreptății sale este gata să răsară peste tine, cu vindecare în razele Lui. Făgăduințele Lui sunt la fel de proaspete și sigure ca zorii acestei dimineți. Bunătățile Lui nu au ajuns la capăt, ci se înnoiesc în fiecare dimineață pentru tine. Așadar, ridică-ți privirea cu credință, pentru că astăzi este o zi a harului Său. Nu ești un simplu spectator al unui video, ești parte dintr-o familie de credință, o comunitate de inimi care în acest exact moment se unesc pentru a căuta fața Domnului. Deși suntem separați de distanțe fizice, duhurile noastre sunt conectate în rugăciune, formând un altar viu de închinare. Puterea care se naște din această unitate este imensă, capabilă să mute munții și să deschidă porți care păreau închise pentru totdeauna. Simte această părtășie și prinde curaj, frate, soră. Ne-am adunat aici cu un scop precis: să primim putere de sus și călăuzire divină pentru fiecare pas pe care îl vom face astăzi. Nu vrem să pornim la drum bazându-ne pe forțele noastre limitate, ci vrem să fim echipați cu armura lui Dumnezeu. Te asigur că, rămânând aici, vei primi exact ceea ce sufletul tău are nevoie. Pace pentru mintea agitată, tărie pentru trupul obosit și o direcție clară pentru Duhul tău. Ai venit în locul potrivit, la momentul potrivit. Dumnezeu te aștepta. Când deschizi ochii în această nouă dimineață, poate că primul lucru pe care îl simți nu este recunoștința, ci povara zilei ce te așteaptă. Poate că ecoul grijilor de ieri încă răsună în mintea ta, iar neliniștea în fața deciziilor de azi pare deja copleșitoare.
Oboseala adunată din nenumărate bătălii, unele vizibile, altele purtate în tăcerea inimii, te apasă pe umeri. Acest sentiment este atât de uman, atât de real, dar vreau să știi că nu trebuie să-l porți singur. În adâncul sufletului tău există un dor profund după ceva mai mult decât propria ta putere limitată. Există o sete arzătoare după o călăuzire care nu vine din zgomotul asurzitor al lumii, ci dintr-o șoaptă divină plină de pace și înțelepciune. Tocmai de aceea, acest moment pe care îl petrecem împreună nu este o simplă rutină sau un ritual gol. Este o întâlnire sfântă, un timp pus deoparte de Dumnezeu special pentru tine, cel care te simți copleșit și cauți o lumină în ceață. Acest timp este sacru pentru că aici ne deconectăm de la lume pentru a ne conecta la Creator. Aici recunoaștem în mod conștient că resursele noastre sunt finite, dar ale Lui sunt infinite. Este un act de umilință și de credință, prin care spunem: Doamne, fără Tine nu pot, dar cu Tine pot totul. Este necesar pentru că ne realiniază busola interioară, ne reîncarcă rezervorul spiritual și ne amintește cine suntem noi și, mai important, cine este El, Cel care ne ține în palma sa. Te-ai simțit vreodată pierdut, neștiind ce decizie să iei? Ai fost vreodată atât de obosit încât simplul gând de a te ridica din pat părea un munte de urcat? Te-ai confruntat cu o situație care părea fără ieșire, unde logica și planurile omenești nu mai ofereau nicio soluție? Acestea sunt momentele în care nevoia noastră de Dumnezeu devine strigăt, iar El, în dragostea sa nemărginită, aude fiecare strigăt și este gata să intervină cu puterea și călăuzirea sa. Astăzi, tema noastră este profundă și practică. Vom căuta împreună puterea și călăuzirea divină pentru a începe ziua. Nu ne rugăm doar pentru a ne simți mai bine pentru câteva momente, ci pentru a primi o echipare spirituală reală, care să dureze pe parcursul întregii zile. Ne rugăm pentru o forță care să ne susțină în slăbiciuni și pentru o lumină care să ne arate calea în fiecare intersecție a vieții, fie ea mare sau mică. Acest timp este o investiție în biruința ta. De ce este acest lucru atât de vital? Pentru că lumea ne împinge constant spre grabă, spre stres, spre a ne baza pe propria înțelepciune. Fără o ancorare zilnică în prezența lui Dumnezeu, suntem ca o corabie fără cârmă în mijlocul unei furtuni. Suntem purtați încoace și încolo de valurile îngrijorărilor, de vânturile opiniilor altora și de curenții neașteptați ai problemelor. Dar când ne ancorăm în El, găsim stabilitate, pace și o direcție sigură, indiferent de vremea de afară. Gândește-te la această dimineață ca la un moment de realimentare la sursa supremă. O mașină nu poate funcționa fără combustibil, o plantă nu poate trăi fără apă și lumină, iar sufletul nostru nu poate prospera fără prezența lui Dumnezeu. El este pâinea vieții care ne satură foamea spirituală, apa vie care ne stinge setea de speranță și soarele dreptății care ne luminează calea. A veni la El în fiecare dimineață nu este o opțiune, ci o necesitate vitală pentru a trăi viața din belșug promisă. Fiecare zi este o nouă oportunitate de a experimenta bunătatea sa. Nu lăsa ca binecuvântările pe care Dumnezeu le-a pregătit pentru tine astăzi să fie ratate din cauza grabei sau a neatenției. Acest canal este un instrument pentru a ne ajuta să rămânem consecvenți în această căutare zilnică a Lui. Este un altar digital unde ne putem aduna ca o familie pentru a ne înălța inimile spre cer. Un loc unde ne încurajăm și ne zidim unii pe alții în credință. Dacă acest conținut binecuvântează viața ta, te îndemn cu dragoste să te abonezi și să activezi clopoțelul, pentru ca în fiecare dimineață să putem căuta împreună fața Domnului. În Marcu 16:15, Iisus ne cheamă: duceți-vă în toată lumea și propovăduiți Evanghelia la orice făptură. Prin abonarea ta nu doar primești hrană spirituală,
ci te alături în mod activ acestei misiuni de a răspândi lumina și speranța cuvântului. Este un mod practic de a împlini această chemare divină. Făcând acest pas, devii parte dintr-o comunitate de credință care declară în unitate că Dumnezeu este pe primul loc. Gestul tău de a te abona este o mărturie că alegi să începi fiecare zi în prezența Lui, construind o disciplină spirituală care îți va transforma viața. Haideți acum, cu inimile deschise și unite în același duh, să ne apropiem de tronul Harului pentru a primi ceea ce Tatăl a pregătit cu atâta dragoste pentru fiecare dintre noi în această zi. Scopul acestei rugăciuni de astăzi este clar și puternic, frate iubit, soră iubită. Să nu ieși din acest moment la fel cum ai intrat. Acesta nu este doar un ritual, ci o întâlnire divină menită să te transforme. Dumnezeu a orchestrat acest timp pentru a-ți atinge inima într-un mod profund și personal. Pregătește-te să primești o atingere proaspătă de la cer, o infuzie de viață nouă care va schimba cursul zilei tale și va aduce o perspectivă cerească asupra fiecărei situații cu care te confrunți. Astăzi, prin această rugăciune, vei fi îmbrăcat într-o putere care nu este a ta. Este puterea care izvorăște direct de la tronul Harului, o forță divină care te va susține în fiecare moment de slăbiciune. Oboseala care te-a copleșit va fi înlocuită cu o vigoare reînnoită. Vei primi tăria de a înfrunta orice uriaș care stă în calea ta, nu prin efort propriu, ci fiind purtat de suflarea atotputernică a lui Dumnezeu. Aceasta este promisiunea pentru tine în această dimineață. Mai mult decât putere, vei primi o călăuzire divină care va risipi ceața confuziei. Poate te afli în fața unor decizii importante, simțindu-te nesigur și pierdut. În acest timp de rugăciune vom cere ca Duhul Sfânt să îți lumineze mintea și să îți arate calea pe care trebuie să mergi. Vei primi o claritate cerească, o înțelepciune de sus care te va ajuta să navighezi fiecare conversație, fiecare sarcină și fiecare provocare a zilei cu siguranța că ești condus de mâna lui Dumnezeu. Inima ta tulburată va găsi odihnă. Vom proclama peste tine pacea care întrece orice închipuire, o pace pe care lumea nu o poate da și nici nu o poate lua. Această pace nu este doar absența conflictului, ci prezența activă a lui Dumnezeu, care îți păzește inima și gândurile în Hristos Iisus. Anxietatea, frica și îngrijorarea vor trebui să se plece în fața acestei păci suverane, care va umple fiecare colț al ființei tale și te va ancora în mijlocul oricărei furtuni. Vom ridica un zid de ocrotire spirituală în jurul tău și al casei tale. Declarăm profetic că ești acoperit de sângele lui Iisus și că niciun plan al vrăjmașului nu va prospera împotriva ta astăzi. Fiecare săgeată aprinsă a celui rău va fi stinsă de scutul credinței. Vei umbla într-o siguranță deplină, conștient că îngerii Domnului tăbărăsc în jurul tău și al familiei tale, păzindu-vă în toate căile voastre. Căminul tău va fi un sanctuar al prezenței și protecției divine. Această rugăciune este menită să fie un balsam pentru sufletul tău rănit și obosit. Este o întâlnire divină pentru a restaura tot ceea ce a fost furat sau pierdut: bucuria, speranța, pasiunea. Dumnezeu dorește să vindece rănile ascunse, să aducă mângâiere în durere și să îți reîmprospăteze Duhul. Așteaptă-te ca El să lucreze profund în interiorul tău, aducând o restaurare completă care te va face să te simți întregit, reînnoit și plin de viață din nou, gata să înfrunți ziua cu un spirit proaspăt. Credința ta, poate slăbită de încercări și de așteptări neîmplinite, va fi reaprinsă. Astăzi, Dumnezeu vrea să îți reînnoiască încrederea în promisiunile sale. Vei primi curajul de a crede din nou pentru imposibil, de a te ridica deasupra îndoielii și de a te agăța de adevărul cuvântului Său. Această rugăciune va fi un catalizator pentru o credință îndrăzneață,
o credință care mută munții și care deschide uși pentru miracolul pe care îl aștepți în viața ta, în familia ta sau la locul tău de muncă. Nu ne rugăm doar pentru concepte spirituale, ci pentru biruință în aspectele practice ale vieții tale. Vom cere favoarea lui Dumnezeu peste munca ta, înțelepciune pentru finanțele tale și armonie în relațiile tale. Declarăm că Dumnezeu merge înaintea ta pentru a netezi cărările întortocheate și pentru a deschide porți de oportunitate și binecuvântare. Acolo unde ai întâmpinat rezistență, vei găsi uși deschise. Acolo unde a fost lipsă, va fi belșugul providenței sale divine, pentru că El se îngrijește de tine. Așadar, deschideți inima larg chiar acum. Fii gata să primești tot ceea ce Tatăl Ceresc a pregătit pentru tine. Aceasta nu este o simplă speranță, ci o declarație profetică a ceea ce se va întâmpla în Duhul tău. Astăzi este ziua ta de eliberare, de întărire și de călăuzire. Primește prin credință această îmbrăcăminte a puterii, această claritate a minții și această pace a inimii. Nu vei pleca la fel, pentru că cerul este gata să intervină în favoarea ta. Ancora noastră spirituală în această dimineață se găsește într-o făgăduință veșnică și plină de putere, ascunsă în cartea profetului Isaia, la capitolul 40, versetele 29 la 31. Aceste cuvinte nu sunt simple litere pe o pagină, ci sunt suflare de viață de la Dumnezeu, menită să ajungă direct în inima ta obosită. Ele sunt o fântână de speranță pentru oricine se simte la capătul puterilor și are nevoie disperată de o intervenție divină. Haideți să bem împreună din acest izvor de putere cerească. Cuvântul Domnului declară cu o certitudine absolută: El dă tărie celui obosit. Gândește-te la profunzimea acestei afirmații. Creatorul Universului, cel care susține stelele pe boltă, se apleacă cu o tandrețe infinită spre tine, în epuizarea ta. El nu doar că îți observă oboseala, ci acționează. Nu îți cere să fii mai puternic, ci îți oferă puterea Lui. Aceasta este o promisiune activă, o transfuzie de vigoare divină, direct în Duhul, sufletul și trupul tău slăbit de luptă. Mai departe, Scriptura spune că El mărește puterea celui ce cade în leșin. Acest verset este pentru acele momente critice când simți că nu mai poți face niciun pas, când povara este atât de grea încât ești gata să renunți. Nu este vorba doar de oboseală, ci de colaps. Tocmai în acest punct de neputință totală, Dumnezeu promite nu doar să te ridice, ci să-ți multiplice puterea, să te umple cu o capacitate supranaturală care nu poate veni decât de la El. Este harul Său în acțiune la nivel maxim. Profetul Isaia a rostit aceste cuvinte unui popor care se simțea abandonat și uitat de Dumnezeu, în exil, departe de casă. Ei credeau că soarta lor este ascunsă de Domnul. Poate că și tu te simți așa astăzi, ca și cum Dumnezeu este departe sau nu-ți vede suferința. Dar tocmai în acest context de disperare, El vine cu cea mai puternică declarație de dragoste și de implicare. Cuvântul Său este la fel de relevant pentru tine astăzi, în exilul grijilor și al temerilor tale. Secretul acestei puteri stă în natura însăși a lui Dumnezeu. Versetul ne amintește: El nu obosește, nici nu ostenește. Noi, ca ființe umane, avem resurse limitate. Bateriile noastre se descarcă, dar sursa de la care ne încărcăm este infinită și inepuizabilă. Când te conectezi la El, te conectezi la o sursă de energie veșnică. Odihna ta nu se găsește în absența activității, ci în prezența Lui, Cel care nu obosește niciodată să te susțină și să te poarte. Imaginează-ți că ești un călător însetat în deșert, iar Dumnezeu este un izvor nesecat de apă vie. Lumea îți oferă picături de satisfacție temporară, care te lasă și mai însetat. Dar Dumnezeu te invită în această dimineață să vii și să bei adânc din izvorul puterii sale. Nu este o invitație la a gusta, ci la a te adăpa pe deplin, până când fiecare celulă a ființei tale este revitalizată, reîmprospătată
și umplută cu viața lui abundentă, gata pentru călătoria zilei. Apoi vine cea mai frumoasă imagine a promisiunii. Cei ce se încred în Domnul își înnoiesc puterea, ei se înalță cu aripi ca ale vulturilor. Observă cheia, încrederea. Puterea nu vine din efort propriu, din ambiție sau din încleștare, ci din predare. Când renunți la a te mai baza pe tine și te arunci cu toată greutatea ta în brațele lui, atunci se activează puterea miraculoasă a înălțării. Este un act de credință care te mută din domeniul natural în cel supranatural. Ce înseamnă, practic, să te înalți cu aripi ca ale vulturului? Vulturul nu se luptă cu furtuna, bătând din aripi cu disperare. El își întinde aripile și se lasă purtat de curenții de aer ascendenți, ridicându-se deasupra furtunii. La fel, Dumnezeu nu-ți promite neapărat că va opri furtunile din viața ta, ci că îți va da harul să te ridici deasupra lor. El te va purta pe aripile Duhului Său Sfânt, dându-ți o perspectivă cerească asupra problemelor tale. Când te simți copleșit de o situație la sol, înconjurat de probleme din toate părțile, adu-ți aminte de această imagine. În loc să te lupți frenetic, oprește-te și încrede-te în El. Cere-i să te ridice. El îți va da capacitatea de a vedea lucrurile din perspectiva Lui, unde problemele care păreau uriașe devin mici. Această înălțare spirituală îți aduce pace, claritate și o strategie divină pentru a naviga prin orice dificultate fără să fii doborât de ea. Promisiunea continuă cu o rezistență supranaturală pentru viața de zi cu zi. Aleargă și nu obosesc, umblă și nu ostenesc. Aceasta nu este despre sprinturi ocazionale de credință, ci despre maratonul vieții. Dumnezeu îți promite o putere susținută pentru întreaga călătorie, pentru sarcinile repetitive, pentru responsabilitățile zilnice, pentru drumul lung al perseverenței. El îți oferă o anduranță divină care te împiedică să te epuizezi și să cedezi pe parcursul zilei. Această făgăduință este o invitație de a trăi într-o altă dimensiune a puterii. Lumea te învață să te bazezi pe talentul, pe energia și pe resursele tale. Cerul te învață secretul dependenței radicale. Adevărata putere creștină nu este demonstrația forței tale, ci manifestarea puterii Lui în slăbiciunea ta. Când spui, Doamne, nu mai pot, El răspunde, perfect, acum este rândul meu să lucrez. Acum vei vedea cu adevărat puterea mea la lucru în tine și prin tine. Acest pasaj confirmă că Dumnezeu este tot ce ai nevoie. El este adăpostul tău atunci când te simți vulnerabil și expus. El este cetățuia ta, fortăreața ta de neclintit, atunci când ești sub atacul spiritual sau emoțional al vrăjmașului. El este lumina ta clară și strălucitoare atunci când confuzia și întunericul încearcă să îți încețoșeze mintea și inima. El nu este doar o parte a soluției, El este soluția completă pentru fiecare nevoie a ta. Prin urmare, frate și soră, primește acest cuvânt nu ca pe o poveste veche, ci ca pe o scrisoare de dragoste personală scrisă de Tatăl special pentru tine în această dimineață. Fiecare verset este o cheie care descuie o binecuvântare specifică pentru ziua ta. Deschideți inima și lasă acest adevăr să pătrundă adânc. Crede-l, declară-l, agață-te de el. Puterea ta pentru astăzi nu este în tine, ci în El, Cel care promite să te ridice și să te poarte. Acum te invit cu toată inima să faci un pas de credință vizibil și puternic. Scrie în secțiunea de comentarii declarația ta pentru această zi. Astăzi umblu în puterea și călăuzirea ta, Doamne. Făcând acest lucru, nu doar tastezi niște cuvinte, ci îți activezi în mod conștient credința. În Romani 10:10, cuvântul ne învață, căci cu inima se crede pentru neprihănire și cu gura se mărturisește pentru mântuire. Mărturisirea ta scrisă este o declarație publică care aliniază inima și gura cu adevărul lui Dumnezeu. Acest gest este mai mult decât simbolic, este o activare spirituală a credinței noastre comune. Când sute sau mii de inimi scriu aceeași declarație, se creează un acord puternic în duh,
o simfonie a credinței care se înalță la cer. Vocea ta se unește cu a fraților și surorilor tale, formând un zid de mărturie și încurajare. Puterea se multiplică atunci când declarăm în unitate adevărul lui Dumnezeu. Scriind, nu doar îți întărești propria convingere, ci contribui la ridicarea unui altar comunitar de laudă. Tată Ceresc, în liniștea acestei dimineți, venim înaintea ta cu inimile deschise, așa cum suntem. Ne predăm ție cu tot ce purtăm în noi, oboseala trupului, agitația minții și poverile sufletului. Renunțăm la controlul pe care încercăm să-l avem asupra acestei zile și îți predăm ție fiecare oră, fiecare minut, fiecare decizie. Te rugăm, preia tu cârma vieții noastre și condu-ne pe căile tale, nu pe ale noastre, pentru că ale tale duc la viață și pace. Doamne Iisuse, Tu care ai spus, veniți la mine, toți cei trudiți și împovărați, și eu vă voi da odihnă, iată-ne la picioarele tale. Suntem obosiți, Doamne, obosiți de lupte, de așteptări, de dezamăgiri. Te rugăm, ia jugul nostru greu și dă-ne în schimb jugul Tău, care este bun și ușor. Revarsă peste noi odihna Ta supranaturală, o pace care să pătrundă până în adâncul ființei noastre și să ne reînnoiască din temelii pentru ziua care ne stă înainte. Duhule Sfânt, Mângâietorule Divin, te invităm să umpli acest loc și, mai presus de toate, să umpli ființa noastră. Fii Tu atmosfera în care respirăm astăzi. Alungă orice duh de teamă, de anxietate, de confuzie și de apăsare. Adu cu Tine prezența cerului, bucuria mântuirii și siguranța că suntem copii iubiți ai Tatălui. Avem nevoie de atingerea Ta blândă, care vindecă, și de focul Tău, care curăță și sfințește fiecare aspect al vieții noastre. Tată, venim la Tine însetați de puterea Ta. Ne recunoaștem slăbiciunea și limitele. Adesea încercăm să facem totul prin propriile noastre puteri și ajungem la capătul lor. Dar astăzi ne agățăm de promisiunea Ta din Isaia 40. Tu ești Cel care dă tărie celui obosit. Privește, Doamne, la oboseala noastră și Te rugăm, toarnă peste noi puterea Ta divină. Fă din slăbiciunea noastră o scenă pe care să se manifeste slava puterii Tale. Cuvântul Tău declară că Tu mărești puterea celui ce cade în leșin. Doamne, sunt momente când simțim că suntem pe punctul de a ceda, când povara pare prea grea pentru a o mai duce. În aceste momente de neputință extremă, strigăm la Tine. Ridică-ne, Tată! Umple-ne cu o vigoare care nu este din această lume. Dă-ne tăria supranaturală de a merge mai departe, nu clătinându-ne, ci pășind cu fermitate pe calea pe care ne-ai așezat-o. Ne încredem în Tine, Doamne. Alegem conștient să ne punem toată nădejdea în Tine, nu în circumstanțe, nu în oameni, nu în resursele noastre. Și pentru că ne încredem în Tine, cerem împlinirea promisiunii Tale. Înnoiește-ne puterea. Te rugăm, ridică-ne astăzi pe aripi ca de vulturi. Ajută-ne să ne înălțăm deasupra problemelor, deasupra grijilor, deasupra zgomotului lumii. Dă-ne perspectiva Ta cerească, ca să vedem totul prin ochii credinței și nu ai fricii. Doamne, dă-ne harul să zburăm deasupra furtunii, nu să ne luptăm cu ea în propria noastră putere. Învață-ne să ne odihnim în curenții Duhului Tău Sfânt, lăsându-ne purtați de puterea Ta suverană. Atunci când vânturile potrivnice ale încercărilor bat cu putere, ajută-ne să ne întindem aripile credinței și să ne înălțăm în siguranța prezenței Tale, unde niciun val nu ne poate doborî și nicio furtună nu ne poate înfricoșa. Și pentru călătoria de zi cu zi, Doamne, pentru maratonul vieții, cerem anduranța Ta divină. Făgăduința Ta este că vom alerga și nu vom obosi, vom umbla și nu vom osteni. Te rugăm, echipează-ne cu această rezistență supranaturală pentru fiecare sarcină, fiecare responsabilitate, fiecare interacțiune de astăzi. Fie ca energia Ta să curgă prin noi, făcându-ne capabili să ducem la bun sfârșit tot ceea ce ne-ai încredințat, cu bucurie și fără să ne epuizăm. Avem nevoie de călăuzirea Ta, Păstorule bun. Suntem în fața unor decizii, unele mici,
altele care ne pot schimba viața. Mintea noastră este limitată și adesea confuză. Te rugăm, Duhule Sfânt, fii Tu lumina noastră. Luminează-ne mintea, dă-ne înțelepciune de sus, arată-ne calea pe care să mergem. Vorbește-ne clar prin cuvântul Tău, prin circumstanțe și prin șoapta Ta blândă în inima noastră, ca să nu ne abatem nici la dreapta, nici la stânga. Pentru fiecare conversație pe care o vom purta astăzi, Te rugăm, Doamne, pune Tu cuvintele potrivite în gura noastră. Dă-ne un duh de blândețe, de răbdare și de dragoste. Ferește-ne de cuvinte pripite, de judecăți aspre sau de răspunsuri care rănesc. Fie ca vorbirea noastră să fie mereu dreasă cu sare, aducând har și zidire celor ce ne ascultă. Fă din noi instrumente ale păcii și ale reconcilierii în fiecare relație. Doamne, îți încredințăm în mod special copiii noștri. Ei sunt moștenirea Ta prețioasă. Te rugăm, înconjoară-i cu ocrotirea Ta divină. Păzește-le mintea de influențele rele ale lumii, păzește-le inima de amărăciune și necredință și păzește-le trupul de orice boală sau pericol. Fie ca îngerii Tăi să tăbărască în jurul lor și să-i poarte pe brațe, ferindu-i de orice rău. Pune în inima copiilor noștri o foame și o sete după Tine. Descoperă-te lor într-un mod personal și real. Fii prietenul lor cel mai bun, sfetnicul lor și Domnul vieții lor. Dă-ne nouă, ca părinți, înțelepciunea de a-i crește în disciplina și dragostea Ta. Ajută-ne să fim un exemplu de credință autentică pentru ei, îndrumându-i pe calea care duce la Tine și la viața veșnică. Doamne, îți aducem căminul nostru. Fie ca prezența Ta să sfințească fiecare colț al casei noastre. Fă din ea un sanctuar al păcii, al dragostei și al bucuriei. Alungă orice duh de ceartă, de neînțelegere sau de tensiune. Fie ca armonia Ta să domnească în relațiile noastre de familie, iar casa noastră să fie o lumină și o mărturie a bunătății Tale pentru toți cei care ne trec pragul. Iisuse, marele nostru vindecător, ne rugăm pentru sănătatea noastră și a celor dragi. Atinge cu mâna Ta vindecătoare fiecare trup bolnav. Poruncește fiecărei boli, fiecărei dureri, fiecărei infirmități să plece în numele Tău puternic. Eliberează puterea Ta de restaurare și adu vindecare completă acolo unde medicii nu mai au soluții. Credem în puterea sângelui Tău care a curs pentru vindecarea noastră totală. Vindecă, Doamne, și rănile noastre emoționale. Vindecă inimile frânte, amintirile dureroase, traumele trecutului. Toarnă balsamul Duhului Tău Sfânt peste fiecare rană și adu eliberare de depresie, de anxietate, de frică și de orice apăsare sufletească. Restaurează bucuria mântuirii și umple-ne cu pacea Ta, care întrece orice pricepere, o pace care ne păzește inimile și gândurile în Tine. Tată, Tu ești izvorul nostru și Cel ce ne poartă de grijă. Îți încredințăm finanțele noastre. Te rugăm, învață-ne să fim administratori credincioși a tot ceea ce ne-ai dat. Deschide ferestrele cerului și revarsă binecuvântarea Ta peste munca mâinilor noastre. Acolo unde este lipsă, adu belșugul Tău. Acolo unde sunt datorii, adu eliberarea Ta. Învață-ne să trăim cu mulțumire și generozitate, încrezându-ne pe deplin în providența Ta. Ne rugăm pentru locul nostru de muncă. Binecuvântează munca noastră, Doamne. Dă-ne favoare înaintea șefilor și a colegilor. Ajută-ne să lucrăm cu excelență, ca pentru Tine, nu ca pentru oameni. Fă din noi o lumină și o influență pozitivă la locul de muncă. Deschide uși de oportunitate, de promovare și de creștere, conform voii Tale perfecte pentru viața noastră. Doamne, mulțumim că ne unești în acest moment de credință. Așa cum spune în Evrei 10:24, să veghem unii asupra altora ca să ne îndemnăm la dragoste și la fapte bune, pune în inima noastră dorința de a Te căuta împreună în fiecare dimineață. Fie ca cel ce ascultă aceste cuvinte să rămână în această familie de rugăciune, abonându-se și împărtășind pentru ca lumina Ta să ajungă la cât mai mulți. Unește-ne, Doamne, într-un singur duh și un singur cuget.
pentru a înălța numele Tău. Fie ca această comunitate de credință să crească nu doar în număr, ci și în dragoste, în putere și în pasiune pentru Tine. Fiecare abonare, fiecare like, fiecare distribuire să fie o sămânță a Evangheliei plantată într-o inimă însetată. Folosește-ne pe fiecare dintre noi pentru a extinde împărăția Ta, chiar și prin aceste gesturi simple. În numele puternic al lui Isus, ne ridicăm acum împotriva oricărui plan al vrăjmașului. Legăm orice duh de frică, de îndoială, de descurajare și de minciună. Declarăm că nicio armă făurită împotriva noastră nu va avea nicio izbândă astăzi. Orice săgeată aprinsă a celui rău este stinsă de scutul credinței noastre în Tine, Doamne. Suntem mai mult decât biruitori prin acela care ne-a iubit. Îmbrăcăm întreaga armură a lui Dumnezeu. Ne încingem mijlocul cu adevărul cuvântului Tău. Ne îmbrăcăm cu platoșa neprihănirii pe care o avem în Hristos. Ne încălțăm cu râvna Evangheliei păcii. Luăm scutul credinței și coiful mântuirii și mânuim sabia Duhului, care este cuvântul Tău, declarând biruință asupra fiecărei circumstanțe și asupra fiecărui atac al întunericului. Declarăm că suntem acoperiți de sângele prețios al mielului. Acest sânge ne curăță, ne protejează și ne răscumpără. Diavolul nu are niciun drept și nicio putere asupra vieții noastre, a familiei noastre, a minții noastre sau a viitorului nostru. Stăm fermi pe terenul sfințit de jertfa lui Hristos și proclamăm libertatea noastră deplină în El. Orice lan al trecutului este rupt acum, în numele lui Isus. Doamne, îți mulțumim pentru prezența Ta, îți mulțumim că ne asculți, îți mulțumim că nu ne lași niciodată și nu ne părăsești niciodată. Chiar și atunci când nu simțim, credem că ești cu noi. Fidelitatea Ta este mare și bunătățile Tale se înnoiesc în fiecare dimineață. Inima noastră se umple de recunoștință pentru dragostea Ta necondiționată și pentru harul Tău care ne este de ajuns. Ne închinăm Ție, Rege al regilor și Domn al domnilor. Tu ești Alfa și Omega, începutul și sfârșitul. Totul a fost creat prin Tine și pentru Tine. Ești vrednic de toată lauda, de toată cinstea și de toată gloria. Fie ca întreaga noastră viață de astăzi să fie un act de închinare adus Ție. Fie ca fiecare gând, fiecare cuvânt și fiecare faptă să îți aducă bucurie și să îți înalțe numele. Ne predăm Ție din nou în totalitate. Nu voia noastră, ci voia Ta să se facă în viața noastră astăzi. Folosește-ne ca pe niște unelte în mâinile Tale. Fă din noi mâinile și picioarele Tale în această lume. Umple-ne până la refuz cu Duhul Tău Sfânt, ca să putem iubi cum iubești Tu, să putem sluji cum ai slujit Tu și să putem fi o reflexie a luminii Tale oriunde vom merge. Declarăm prin credință că astăzi este o zi de biruință. Dumnezeu merge înaintea noastră pentru a netezi cărările. El este în spatele nostru, ca paza noastră. El este deasupra noastră pentru a ne binecuvânta și este în interiorul nostru pentru a ne da putere. Nu ne vom teme, pentru că Cel ce este în noi este mai mare decât cel ce este în lume. Declarăm că pacea lui Dumnezeu, care întrece orice închipuire, ne păzește inimile și gândurile în Hristos Iisus. Orice furtună a anxietății sau a îngrijorării trebuie să se potolească acum, în numele lui Iisus. Umblăm în calmul și siguranța prezenței Sale, ancorați în pacea Sa suverană, indiferent de circumstanțele exterioare. Declarăm că bucuria Domnului este tăria noastră. Această bucurie nu depinde de situații, ci este un rod al Duhului care izvorăște din interior. Alegem să ne bucurăm în Domnul, indiferent de ce aduce această zi. Această bucurie ne va susține, ne va întări și va fi o mărturie puternică a prezenței Lui vii în noi. Declarăm că suntem capul și nu coada, suntem deasupra și nu de desubt. Favoarea lui Dumnezeu ne înconjoară ca un scut.
Uși de oportunitate se deschid înaintea noastră, uși pe care niciun om nu le poate închide. Mergem înainte cu îndrăzneală, știind că Dumnezeu pregătește calea și orchestrează fiecare detaliu pentru binele nostru și pentru slava sa. Îți mulțumim, Tată, pentru că ai ascultat rugăciunea noastră. Credem că am primit tot ce am cerut conform voii tale. Pășim în această zi cu încredere, cu speranță și cu o așteptare plină de bucurie pentru tot ceea ce vei face. Toată lauda, cinstea și gloria sunt ale tale, acum și în vecii vecilor. Amin. Adu-ți aminte în fiecare clipă a acestei zile de făgăduințele care îți aparțin prin Hristos. Dumnezeu nu este un observator distant al vieții tale. El este un participant activ, un tată implicat care a rostit cuvinte de viață peste tine. Aceste promisiuni sunt scutul tău, sabia ta și ancora sufletului tău. Agață-te de ele cu o credință neclintită, pentru că Cel ce a promis este credincios și le va împlini pe fiecare dintre ele în viața ta, aducând la realitate ceea ce acum pare doar o speranță îndepărtată. Declară cu putere că Dumnezeu nu ajunge niciodată târziu. Timpul Lui este perfect. Chiar dacă așteptarea pare lungă și soluțiile întârzie să apară, odihnește-te în siguranța că El orchestrează fiecare detaliu în spatele scenei. El pregătește calea, aliniază circumstanțele și va interveni exact la momentul potrivit pentru a-și manifesta slava și a-ți aduce biruința. Încrederea în timpul său perfect îți va aduce o pace profundă și te va elibera de povara anxietății și a nerăbdării care te consumă. El se luptă pentru tine. Nu trebuie să duci această bătălie singur. Predă-i lui armele tale obosite, strategiile tale limitate și poverile tale copleșitoare. Retrage-te din prima linie a luptei și lasă-l pe comandantul oștirilor cerești să preia controlul. El va înfrunta uriașii din calea ta, va reduce la tăcere vocile acuzatoare și va deschide drumuri prin mări de imposibilitate. Odihna ta este să stai liniștit și să vezi cum izbăvirea Domnului lucrează în favoarea ta astăzi. Milele Lui se înnoiesc în fiecare dimineață pentru tine. Greșelile de ieri au fost acoperite de harul Său. Eșecurile trecutului nu îți mai definesc viitorul. Astăzi pășești într-o porție proaspătă de iertare, de bunătate și de dragoste necondiționată. Primește acest nou început fără vinovăție și fără condamnare. Dumnezeu nu își amintește de păcatele pe care le-a iertat, așa că nici tu nu mai trebuie să le porți. Ești o făptură nouă, iar bunătățile Lui te urmăresc în fiecare pas. Cel ce locuiește la adăpostul celui preanalt se odihnește la umbra celui atotputernic. Aceasta este adresa ta spirituală astăzi. Ești ascuns în siguranța prezenței sale, ocrotit de orice pericol vizibil sau invizibil. Umbra sa te acoperă, ferindu-te de arșița încercărilor și de săgețile aprinse ale vrăjmașului. Rămâi în acest loc secret al părtășiei cu El, pentru că aici se găsește adevărata ta putere, pacea ta de neclintit și protecția ta absolută împotriva oricărei furtuni. El este un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoi, oricare ar fi nevoia ta astăzi, fie ea financiară, emoțională, fizică sau relațională, El este răspunsul. El este purtătorul tău de grijă, vindecătorul tău, sfetnicul tău și prietenul tău credincios. Nu trebuie să te prefaci că ești puternic. Vino înaintea Lui cu sinceritate, arată-i unde te doare și unde ai lipsă și privește cum providența sa minunată se va manifesta pentru a împlini fiecare nevoie, cu mult peste ceea ce ceri sau gândești. Cuvântul Său este o candelă pentru picioarele tale și o lumină pe cărarea ta. Nu vei umbla în confuzie sau în întuneric. Pentru fiecare decizie pe care o ai de luat, El promite să îți dea înțelepciune. Cere-i călăuzire și El îți va vorbi. Fii atent la șoapta Duhului Sfânt, la direcția din Scriptură și la pacea care îți confirmă calea. El nu te va lăsa niciodată să rătăcești fără direcție. El este păstorul tău cel bun și te va conduce pe cărări drepte spre ape de odihnă.
Nici o armă făurită împotriva ta nu va avea nicio izbândă. Aceasta este o promisiune de neclintit pentru tine și pentru casa ta. Orice plan al întunericului, orice cuvânt de blestem, orice atac menit să te distrugă, este anulat acum în numele lui Isus. Stai ferm în autoritatea pe care o ai în Hristos și declară că ești mai mult decât biruitor. Ești acoperit de sângele mielului, iar vrăjmașul nu are nicio putere asupra ta. Umblă în această biruință cu îndrăzneală. El îți va da o pace care întrece orice pricepere. Când valurile anxietății și ale îngrijorării se ridică, ancorează-te în această promisiune. Pacea lui nu este o simplă emoție, ci o prezență divină care îți păzește inima și mintea. Această pace supranaturală poate coexista cu cele mai mari furtuni din viața ta, pentru că nu depinde de circumstanțe, ci de suveranitatea Regelui Păcii care locuiește în tine. Respiră adânc și primește această pace care calmează orice furtună interioară. Dumnezeu lucrează toate lucrurile împreună spre binele tău. Chiar și situațiile pe care nu le înțelegi, întârzierile care te frustrează și ușile care s-au închis, toate fac parte dintr-un plan mai mare. Tatăl tău ceresc este un maestru în a transforma ceea ce părea un dezastru într-o mărturie a puterii sale. El poate lua bucățile sparte ale vieții tale și poate construi din ele un mozaic glorios. Încrede-te în proces chiar și atunci când nu vezi rezultatul final. Promisiunile sale sunt da și amin în Hristos Iisus. Ele nu sunt poate sau probabil. Sunt certitudini absolute, garantate de jertfa Fiului Său. Când te rogi conform cuvântului Său, te rogi conform voinței sale, iar cerul se mișcă pentru a-ți răspunde. Credința ta nu se bazează pe sentimente trecătoare, ci pe caracterul neschimbător al lui Dumnezeu și pe integritatea cuvântului Său. Ceea ce El a spus, va și face. El îți va purta de grijă pentru fiecare nevoie. De la hrana de pe masă până la pacea din inima ta, El este interesat de fiecare detaliu al existenței tale. El îmbracă crinii câmpului și hrănește păsările cerului. Cu cât mai mult se va îngriji de tine copilul Său iubit? Eliberează-te de povara îngrijorării pentru ziua de mâine și odihnește-te în purtarea sa de grijă constantă și plină de dragoste. El este Jehova Ireh, Dumnezeul care poartă de grijă. Și cea mai mare promisiune dintre toate, El nu te va lăsa, nici nu te va părăsi. Prezența sa constantă este darul tău cel mai de preț. În singurătate, El este tovarășul tău. În slăbiciune, El este puterea ta. În bucurie, El este cântecul tău. În durere, El este mângâierea ta. Nu ești niciodată singur. Pășește în această zi cu siguranța absolută că mâna sa puternică te ține, iar privirea sa plină de dragoste te urmărește în fiecare clipă. Frate iubit, soră iubită, nu lăsa ca această părtășie să se încheie aici. Te îndemn cu dragoste să te abonezi la acest canal, nu pentru un număr, ci ca un legământ sfânt de a începe fiecare zi în prezența Lui, împreună cu această familie de credință. Apasă butonul de like ca un act de credință, o mărturie tăcută care spune amin la tot ce am rostit și care ajută această lumină a speranței să ajungă la mai multe inimi însetate. Fiecare gest este o sămânță plantată pentru împărăție. Continuă acest act de credință scriind mărturia ta în comentarii și împărtășind acest video cu cineva pe care Duhul Sfânt ți-l pune pe inimă. Fii tu răspunsul la rugăciunea altcuiva astăzi. Și cel mai important, te rog, rămâi până la final. Nu închide încă. Dumnezeu mi-a pus pe inimă o cheie spirituală specială, o revelație practică pentru a descuia biruința în ziua ta. Este o răsplată pregătită special pentru tine, cel care ai rămas perseverent în căutarea feței sale până la capăt. Mulțumesc din inimă că ai rămas până la acest moment. Perseverența ta în a căuta fața Domnului este o jertfă de laudă, iar Dumnezeu onorează o astfel de inimă.
Așa cum am promis, El a pregătit o revelație specială pentru tine, o cheie spirituală care, dacă o vei folosi astăzi, va descuia puterea și călăuzirea despre care am vorbit. Nu este un concept teologic complicat, ci un adevăr simplu și profund, menit să transforme modul în care te raportezi la puterea sa în fiecare clipă a acestei zile. Adesea, când auzim despre a primi putere de la Dumnezeu, instinctul nostru uman ne face să credem că trebuie să ne străduim mai mult. Credem că trebuie să ne încordăm mușchii spirituali, să ne forțăm să avem mai multă credință, să ne rugăm mai tare, ca și cum am încercat să smulgem puterea din ceruri prin efortul nostru. Această abordare ne lasă și mai epuizați, pentru că încercăm să obținem puterea divină prin metode omenești, ceea ce este o contradicție fundamentală și sursa multor frustrări spirituale. Dar cheia pe care Duhul Sfânt vrea să ți-o descopere astăzi este exact opusul. Adevărata putere a lui Dumnezeu nu se activează prin încleștarea noastră, ci prin predarea noastră radicală. Secretul nu este să încerci să fii mai puternic, ci să ai curajul să fii complet vulnerabil înaintea Lui. Puterea Lui nu se adaugă puterii tale. Ea umple golul lăsat de neputința ta recunoscută. Aceasta este o schimbare de paradigmă care îți va aduce o odihnă și o eficiență spirituală cum nu ai mai experimentat. Imaginează-ți că ești un vas. În fiecare dimineață te prezinți înaintea lui Dumnezeu, dar de multe ori vasul tău este deja plin de planuri, de frici, de îngrijorări, de strategii proprii și de agenda ta personală. Dumnezeu în dragostea Lui stă gata să toarne peste tine puterea sa, dar El nu poate umple un vas care este deja plin. El așteaptă cu răbdare ca tu să îi oferi un spațiu gol, un loc în care harul său să poată curge liber, fără a fi amestecat cu eforturile tale. Așadar, cheia spirituală practică pentru ziua de astăzi este actul conștient de a te goli înaintea Lui. Este o disciplină a predării. Înseamnă să te oprești și să spui cu sinceritate: Doamne, îți predau puterea mea limitată, îți predau înțelepciunea mea finită, îți predau planurile mele. Mă golesc de mine însumi pentru ca Tu să mă umpli cu Tine. Acest act de golire este cel mai înalt act de credință, pentru că demonstrează că te încrezi mai mult în resursele Lui decât în ale tale. Această declarație de neputință nu este un eșec, este poarta de intrare către manifestarea puterii sale. Când spui nu pot, îi permiți Lui să spună eu pot. Slăbiciunea ta recunoscută devine scena pe care slava puterii sale se poate desfășura. Apostolul Pavel a înțeles acest secret când a spus că puterea lui Dumnezeu se desăvârșește în slăbiciune. Golul tău nu îl respinge pe Dumnezeu, dimpotrivă îl atrage. Este spațiul sacru pe care El dorește să-l sfințească cu prezența și puterea sa. Iată cum aplici practic această cheie astăzi. Înainte de a ieși pe ușă, ia-ți un minut. Închide ochii și vizualizează cum torni la picioarele lui Isus tot ce te apasă: lista de sarcini, anxietatea, frica de eșec. Imaginează-ți cum vasul tău interior se golește complet. Apoi, cu mâinile deschise, spune simplu: Doamne, sunt gol și gata să fiu umplut. Umple-mă cu puterea, pacea și înțelepciunea Ta pentru această zi. Fă din acest gest un ritual sacru al dimineții tale. Apoi, pe parcursul zilei, când te confrunți cu o provocare, o ședință tensionată, o decizie dificilă, un moment de epuizare, nu reacționa imediat din forța ta. Oprește-te pentru 5 secunde, respiră adânc și șoptește în inima ta: Doamne, mă golesc din nou, umple-mă Tu pentru acest moment specific. Vei fi uimit cum Duhul Sfânt îți va da cuvintele potrivite, calmul necesar și strategia divină exact atunci când ai nevoie, transformând un moment de criză într-unul de manifestare a harului. Acesta este secretul vulturului despre care am vorbit. Vulturul nu creează curenții de aer, el se predă lor. El își întinde aripile și se lasă purtat.
Golirea de sine este actul tău de a-ți întinde aripile credinței. Renunți la a mai bate din aripi cu disperare și te lași purtat de suflarea Duhului Sfânt. El te va ridica deasupra furtunii, nu pentru că ai fost tu puternic, ci pentru că ai fost suficient de umil și de înțelept încât să te predai puterii Lui. Această cheie schimbă complet dinamica vieții tale spirituale. Responsabilitatea ta nu mai este să fii puternic, ci să rămâi gol și deschis pentru a fi umplut. Presiunea nu mai este pe umerii tăi. Eliberarea pe care o aduce acest adevăr este imensă. Nu mai trebuie să performezi pentru Dumnezeu. Trebuie doar să te prezinți înaintea Lui, să te predai și să-L lași pe El să performeze prin tine. Aceasta este adevărata odihnă activă în Hristos, o viață trăită în fluxul continuu al puterii sale. Dumnezeu mi-a arătat în Duh că mulți dintre voi luptați cu pumnii încleștați, încordați, încercând din răsputeri să țineți totul sub control. Și El îți spune cu o dragoste infinită: copilul meu iubit, descleștează pumnii, deschide palmele înaintea mea. Nu mai purta singur această povară. Puterea mea este ca o cascadă gata să se reverse, dar nu poate intra într-o inimă închisă. Predă-te mie și vei vedea cum voi lupta eu pentru tine și îți voi da biruința. Folosirea acestei chei a predării active va debloca nu doar putere, ci și o pace profundă pe care nu ai mai simțit-o. Anxietatea se naște din încercarea de a controla ceea ce nu poți controla. Când predai controlul lui Dumnezeu, anxietatea se disipează și este înlocuită de o încredere senină. Deciziile tale vor deveni mai clare, pentru că nu vor mai fi filtrate prin frica ta, ci vor izvorî din înțelepciunea Lui, care te umple în fiecare moment de nevoie. Așadar, ia cu tine această revelație prețioasă. Nu este doar o idee frumoasă, ci este cea mai practică armă spirituală pentru ziua de azi. Secretul pentru a te înălța ca un vultur nu stă în forța aripilor tale, ci în capacitatea ta de a te abandona vântului Duhului Său. Astăzi, alege să nu supraviețuiești prin puterea ta, ci să trăiești biruitor prin puterea Lui. Practică golirea de sine pentru a experimenta plinătatea Lui. Aceasta este cheia ta pentru biruință. Pe măsură ce încheiem acest timp sfânt de rugăciune, nu te gândi că prezența lui Dumnezeu se retrage. Dimpotrivă, acum ieși din acest sanctuar spiritual purtând cu tine plinătatea a tot ceea ce ai primit: pacea Lui, puterea Lui și călăuzirea Lui. Acest moment nu a fost un final, ci un punct de lansare pentru o zi trăită în biruință. Poartă cu tine atmosfera cerului în fiecare încăpere în care vei intra și în fiecare conversație pe care o vei purta. Ești un purtător al prezenței sale. Fie ca Domnul să te însoțească astăzi la fiecare pas. Fie ca mâna sa să te susțină în momentele de slăbiciune și șoapta sa să te ghideze în clipele de confuzie. Fie ca dragostea sa să fie umbrela ta în ploaia încercărilor și lumina sa să fie farul tău în ceața nesiguranței. Mergi înainte cu încredere, frate iubit, soră iubită, pentru că nu pășești singur. Cel atotputernic, Tatăl tău ceresc, este alături de tine, veghind asupra ta cu o dragoste neobosită și o grijă infinită. Odihnește-te în acest adevăr profund. Dumnezeu merge deja înaintea ta. El a pregătit deja calea pentru această zi. A netezit deja cărările întortocheate. A dezarmat deja capcanele vrăjmașului și a pregătit deja binecuvântările care te așteaptă. Nu trebuie să te lupți pentru a-ți croi drum. Trebuie doar să pășești cu credință pe calea pe care El a deschis-o deja. Providența sa a orchestrat fiecare detaliu, iar tu ești invitat să umbli în siguranța planului său perfect, plin de har și bunătate. Așadar, eliberează-ți inima de orice urmă de tensiune și odihnește-te. Odihnește-te în siguranța că cerul este deja de partea ta. Rugăciunile tale au fost auzite, iar armatele cerești au fost mobilizate în favoarea ta. Nu mai trebuie să porți povara acestei zile pe umerii tăi,
pentru că ai predat-o în cele mai capabile mâini din univers. Respiră adânc pacea care vine din această predare și lasă siguranța iubirii sale să fie perna pe care îți odihnești sufletul pe tot parcursul zilei. Fie ca binecuvântarea pe care ai primit-o acum să se reverse peste întreaga ta casă, fie ca pacea lui Hristos să umple fiecare cameră, iar ocrotirea sa să fie un zid de foc în jurul familiei tale. Fiecare copil, fiecare membru al familiei tale este acoperit de această rugăciune. Declarăm sănătate, armonie și siguranță peste căminul tău. Fie ca acesta să fie un loc al dragostei, al râsului și un refugiu unde prezența dulce a Domnului este simțită în mod constant de toți cei care locuiesc acolo. Nu uita nicio clipă cine ești, un copil prea iubit al Regelui Regilor. Ești văzut, ești cunoscut pe nume și ești iubit cu o dragoste veșnică, o iubire care nu se bazează pe performanțele tale, ci pe caracterul său neschimbător. Mergi în această zi cu capul sus, nu din mândrie, ci din siguranța identității tale în Hristos. Ești prețios în ochii Lui, iar valoarea ta este infinită. Lasă acest adevăr să fie melodia care îți cântă în inimă pe tot parcursul zilei. Acum, du-te în pace și în puterea Duhului Sfânt. Fie ca harul Domnului nostru Iisus Hristos, dragostea lui Dumnezeu Tatăl și părtășia Duhului Sfânt să fie cu tine și cu toți cei dragi ai tăi, astăzi și în toate zilele vieții tale. Fii o lumină, fii o sare, fii o mărturie vie a bunătății sale. Ziua ta este sfințită și binecuvântată. Mergi înainte și trăiește biruința care ți-a fost deja dăruită. Amin și amin.